o să schimbăm motorhome-ul. Îl avem pe ăsta acum, Flyer. Cam așa arată pe exterior, e foarte mare. Acum intrăm pe ușe. Aici e bordul, scaunul la șofer și scaunul la pasager. Aici e o canapea, masa cu două canapele. Aici e ghiuveta de bucătărie, aragazul, hota, cuptorul cu microunde, frigiderul, lada frigorifică, cabineți, televizor. Aici iară cabineți. Mergem mai departe. Aici sunt cabineți. Dulap de haine. Acum intrăm în baie. Baia e foarte mare. Aici este dușul, ghiuveta și WC-ul și cabineți aici. Și aici e dormitorul care se extinde. Pe jos pe aici avem un cabinet aici, pe sus cabineți și aici iară cabineți. Și patul. Dar el se extinde încă 2 fiți jumate, ca să ai loc să treci pe lângă ăsta. Noi am făcut proba că abia a fost adus aici. Totul merge în el, toate astea merge, apă caldă, apă rece, aragaz, hotă, microundă, frigider, totul merge. Numai n-am plecat la drum cu el deloc.